Serghei Abașkin și Anatoli Jalbă au devenit campioni naționali după ce au participat în acest an la campionatul Moldovei de bodybuilding și fitness. Cum s-au pregătit culturiștii de această probă pe care au susținut-o cu brio, dar și ce ținte au pentru viitor, veți afla în continuare. Serghei Abașkin este antrenor de câțiva ani într-un club de sport din capitală, unde l-am și găsit antrenându-se în ziua când stabilisem filmarea. Salutare! Văd că nu pierzi timpul în zadar. Mă bucur să te cunosc și felicitările mele pentru că ai reușit să obții atâtea premii la acest campionat. Спасибо большое за поздравления, очень приятно. Dar și te-ai pregătit pentru acest campionat? На этот чемпионат была все-таки цель подготовить хорошую форму. Работали больше с тренером именно над качеством именно мускулатуры. Чтобы качество было такое ядерное, ну, чтобы, в принципе, было видно из последних рядов, вот именно форму. Чтобы я не выглядел маленьким, чтобы мышцы были наполнены. Опять же, работали над тем, чтобы были хорошие пропорции. Узкая талия, широкие плечи, ну и большие широкие бедра. В принципе, для того, чтобы выглядела форма как статуя. Эту медаль мне вручили за первое место в категории по юниорам, в категории свыше 75 килограмм. Первое место. А это, получается, уже мне вручили, когда я стал абсолютным чемпионом Молдовы, именно в категории по юниорам. И третья медаль. Я выступил в категории именно бодибилдинг 90 килограмм по мужчинам. Бронзовый призер, медаль третье место. Poți să ne spui câte luni au fost pregătirile anume pentru acest campionat? La acest campionat a fost pregătirea 9 luni. Și ai putea să ne arăți exercițiile de bază care le-ai făcut? Pot să arăt. Chiar sunt curioasă să văd care au fost exercițiile pe care te-ai bazat cel mai mult. Culturistul și-a încercat puterele pentru prima dată la campionatul Moldovei de bodybuilding cu 2 ani în urmă, când a văzut despre ce este vorba la această competiție și, înțelegând la ce are de lucrat, s-a pus pe treabă alături de antrenorul său. Многие говорили, что пропорции хорошие, именно фигура, ну, тело пропорции подходит вообще для этого вида спорта. Ну, я решил все-таки просто попробовать. К тем соревнованиям я даже особо не готовился, как бы, потому что форма тела уже была довольно-таки сухая. Процент жира был уже примерно 8%. Быстренько там за 2 недели произвольную программу отрепетировали. Чуть-чуть так позирование, конечно, было в первый раз вообще корявое. В 2015 году в классическом бодибилдинге свыше 175 сантиметров по росту. Занял там последнее место. В принципе, форма, ну, форма мне в любом случае нравится. Очень хорошая V-образная форма, атлетичная форма. E clar că ai fost ambiționat în 2015 și ai depus mai mult efort, te-ai pregătit cum se cuvine. У меня в том году у меня ног не было. Но у меня были маленькие мышцы ноги. Мышц ног вообще не было. Не были развиты. Ну и вот эти, в принципе, 2 года, с 2015 вплоть до 2018 года, я в основном, можно сказать, что 2 года работал только над ногами. Ну, вот после соревнований все подходили и сказали, что ноги просто ядерные. Ну, прогресс был, в принципе, налицо. Serghei este priceput nu numai la exercițiile de culturism, care îi fac să crească mușchii văzând cu ochii, dar și la prepararea bucatelor, pentru că alimentația corectă este primul pas în atingerea obiectivelor propuse de sportiv. Pentru mușchi este foarte importantă alimentația corectă și nu numai pentru voi care sunteți pasionați de culturism, dar și pentru ceilalți care vin la sală și, din păcate, ulterior nu au alimentația corectă. Cum e de fapt? Tu ai învățat cum e corect.
Да, конечно, не только, в принципе, от тренировок растут мышцы. Нужно работать еще и на кухне, то есть у себя дома, то есть следить за своей тарелкой, что ты кушаешь и, в принципе, как ты готовишь пищу. За своим питанием слежу только я, в принципе, готовлю все питание всегда тоже я. У меня мама, в принципе, вообще не готовит на кухне. Мой рацион состоит в основном большую часть из углеводов. Добавками из спортивного питания редко пользуюсь. Если есть, то, в принципе, могу выпить протеиновый коктейль. Если нету, то не парюсь, могу съесть там несколько каких-нибудь там круассанов с шоколадом. И через полчаса уже могу поесть уже, опять же, полноценно, уже домашняя больше такая пища. Ce planuri ai, de fapt? La ce țintești mai departe? E clar că vrei să progresezi, dar anume la ce vrei să ajungi? Всегда есть над чем работать. Всегда есть слабые стороны, всегда есть какие-то сильные стороны. Понятно, что большую часть ты уделяешь именно вниманию слабым частям своего тела. И, ну, если ты выступаешь на таких соревнованиях, то нужно, в принципе, выглядеть со всех сторон идеально. Данная цель сейчас состоит в том, чтобы к следующему году поставить больше упор именно на мышцы груди и спины. Но, в принципе, в основном упор будет уже наверх, не на ноги. Потому что на ноги, сказали, уже были немножко даже переборщил. Ну и буду завоевывать уже первые места, но уже не по юниорам, а уже по мужчинам. Ну и здоровьем сукчес. Și perseverență. Ну, пока молод, в принципе, надо пользоваться тем, что возраст молодой, генетика хорошая. Мы желаем удачи. Спасибо огромное. Și pentru că echipa emisiunii Fii Tânăr are ochi ager, la alta categorie a campionatului național de bodybuilding și fitness, l-am observat pe Anatolie Jalbă, tânărul care anul trecut a fost desemnat cel mai frumos bărbat din Moldova și a participat la concursul internațional de frumusețe masculină Mr. World. I'm 25 years old. My hobby is music, sport and art. And I spend most of my time practicing these hobbies. I work very much to develop myself both intellectually and physically. De atunci, pasiunea pentru sport a devenit o prioritate pentru Anatolie, care depune destule sacrificii pentru a obține rezultatele dorite, iar locul 2 la campionatul național este doar începutul pentru el. Felicitările noastre pentru acest premiu. Eu nu am planificat să particip la această competiție. Chiar am avut o pauză lungă, că am avut un corp nu prea deja. Pentru astfel de campionat. Da, da. Știind cât de grabă va fi campionatul de bodybuilding în Moldova, am decis ca să încerc. Toate că a rămas puțin timp pentru a mă pregăti, dar am depus maximul efort pentru a ajunge cât de cât la un rezultat. Cu toate că nu am ajuns la rezultatul dorit, au mai fost nevoie de vreo 2 săptămâni, dar am făcut maximul posibil. Văd că ai venit cu dovada, da? Că ai fost premiat cu locul 2 și cupa și medalia. Ce înseamnă de fapt acest premiu pentru tine? Eu nu m-am așteptat la acest premiu, am crezut că sunt undeva a treilea. Dar am fost surprins și chiar sunt bucuros pentru acest premiu. Acest premiu reprezintă pentru mine, eu în primul rând mi-am demonstrat că pot și pot încă și mai multe, dar și este o ușă pentru mine pentru a merge mai departe, adică sunt motivat pentru a obține noi victorii, chiar și în Moldova și pe plan internațional. Înseamnă că de fapt aceasta a fost o pregătire pentru alte campionate internaționale de data aceasta. Da, sigur, fiind motivat, acum încep o nouă pregătire, sper să obțin ceva victorii pe plan internațional, cum în România, Rusia, Europa sau alte țări europene. Vom vedea, pentru că vine sezonul de toamnă și vom vedea ce competiții vor fi. Voi alege ceva interesant. Am reușit să citesc aici pe inscripția de pe cupă. E o categorie care este axată mai mult pe fitness decât bodybuilding, da? Spune-mi ce s-a apreciat sau pe ce s-a pus preț anume la această categorie. Dacă în categoria de bodybuilding se apreciază masa musculară, adică în categoria noastră mult se apreciază esteticul, frumosul, corpul bine prelucrat. Nu este necesar pentru a avea o masă musculară, adică mare. Mai mult să fim, nu este mai mult categorie de modele, să fim frumoși. Ce zic părinții tăi, prietena ta?
prieteni nu am, dar părinții mei sunt pro activităților mele sportive, adică chiar și mă susțin foarte mult. Chiar în cadrul competiției tatăl meu stătea în sală, dar mama era asistentă după culise, mă dădea cu bronz. Da, ambii părinți au venit să mă susțină și erau bucuroși pentru rezultatul meu obținut și se așteaptă, cred că, la mai multe de la mine. Nu o să-i dezamăgesc. Tu ai un antrenor care te ghidează? Da, am și antrenor, chiar și mai mulți antrenori, care prescrie și dieta, prescrie și antrenamentele, care urmărește progresul meu, care mă critică, care spune că sunt bravo, nu-s bravo, mai am de lucrat, e de ajuns. Și după acest campionat, care a fost replica antrenorilor? Am fost bravo, pentru că starea corpului meu, care a fost din 4 luni în urmă, a fost una dezastruoasă și în 4 luni a făcut o schimbare radicală. E importantă nutriția, deja să știi acest lucru. Tu ai mizat și pe o hrană adecvată, anume în perioada de pregătire? Sigur, am mizat pe hrană, chiar a fost o dietă foarte, foarte strictă. Cam limitat, aveam și nervi și foamete, nu puteam dormi, dar asta trebuie să jertfim cu ceva pentru a obține altceva. Adică perioada când este în ajun de competiție, se limitează porțiile? Da, porțiile se limitează, mai ales ce țin de carbohidrați, mâncare cu bogată în lipide, dar mai mult mâncare proteică. Chiar și ne limitam, chiar ultima săptămână ne limitam și în săruri și minerale și tot absolut. Mâncam mâncarea fără gust. Ce mâncai într-o zi? Ultima perioadă de timp mâncam undeva la un kilogram de fileu de pui, 10 albușuri de ou, ori kilogram de pește. Pește care nu este gras, cu, adică, de exemplu, doradă, pangasius, de genul, și legume de culoarea verde, legume verzi. Eu am tentația după sport să mănânc, da? Spune cum ai rezistat, sau cum reziști tu, de fapt, că e o tentație, da? Știți cum, când aici este motivația, când tu știi că trebuie și dacă tu nu o să faci în felul următor, tu nu o să obții rezultat, atunci nu o să mănânci. Apă multă, 4 litri de apă pe zi este necesar și este important pentru a ține organismul la un nivel de lichid ridicat. Eu amăgeam creierul folosind lucțitor de zahăr, îndulcitor, adică făceam copturi cu îndulcitor. Sunt chiar și consumam și nutriție sportivă, ca proteine, ele tot sunt dulci și rezistam. Tânărul cu ochi albaștri și mușchii bine sculpturați a reprezentat anul trecut țara noastră la cea mai importantă competiție internațională de modele masculine, Mr. World. Și dintre cei 50 de participanți din întreaga lume, Anatolie s-a clasat pe locul 15. Țară străină, persoane noi în prejur, limba străină, cu toate, da, eu am pregătit referitor la asta și cât de cât mă descurcam. Au fost emoții mai mult spre finală, când pe scenă, când trebuie de dansat, de cântat, adică asta eu nu prea iubesc să dansez. Dar mi-a reușit, s-a primit totul, adică a fost totul foarte bine, foarte frumos. M-am întors acasă, n-am venit cu primii 10, dar ai reprezentat țara la acest concurs, da? Înainte, până merge la astfel de competiții, erai mai puțin interesat de aspectul tău fizic? Nu, tot timpul aveam grijă de aspectul meu fizic, pentru eu s-o cut cu orice persoană, chiar masculină, feminină, trebuie să aibă grijă de aspectul fizic. Ce sfat ai dat unor tineri care, uite, poate că nu sunt pasionați nici de culturism, nici de fitness, da? Ce le-ai recomanda sau ce le-ai spune? Respectați un mod sănătos de trai, nu consumați droguri, nu consumați alcool, chiar dacă nu faceți sport, faceți mișcare măcar 30 minute pe zi, alimentați-vă corect, iubiți-vă părinții, prietenii și iubiți-vă patria. Și să fie mereu tineri, da? Și nu ne referim doar la aspectul fizic sau la vârstă, dar la suflet.
să tindă să-și depășească limitele, așa cum ești și tu motivat să o faci mereu. Îți dorim succes și așteptăm să ne anunți despre rezultatele obținute la alte competiții internaționale. Numai decât.